Salut prieteni, bine ați revenit pe canalul Lilinca Kids Show. Astăzi o să facem un experiment și o să vedeți cât de important este să te speli pe mâini. Să trecem la treabă. Prima dată, copii, punem apa. Presupunem că piperul reprezintă virusii. Am pus piperul. Acum vom băga degetul în săpun. Acum vom pune degetul în mijlocul piperului. Vedeți cum au fugit virusii de săpun. Ați văzut cât de important este în perioada asta să vă spălați pe mâini. Dați like, un share și subscribe la canalul Lilinca Kids Show. Pa! Hola, chiquita. Mami, Pepe, chau. Au.